Hai, mai citește și tu. Da, încă. Valentin și Andrada, sunteți minunați. Formați un cuplu foarte frumos. Vă urmăresc cu drag zi de zi. Și să știți că aveți mii de susținători care sunt alături de voi. La mulți ani fericiți, Andrada, alături de Valentin. Cu drag, Laura. De la sora noastră. Sora noastră, cumnată ta. Posibil cumnată ta. Poate să fie altă Laura. Cu toată dragostea pentru cei mai iubiți concurenți, Andrada și Valentin. La mulți ani, Ada, 28/9/2016. Adminele Maria Petre, Ralu și Nicoes, grup Andrada în soare, Drăcușorii MPFM6. Mulțumim! Da, o să ne facem dita mai brigada de drăcușori. Avem nevoie de descifrator. Stai să încerc. Pentru Andrada și Valentin, pentru fiecare dintre voi, tabloul toamnei este unul special. Pentru voi, persoane dragi, am ales simbolic un buchet de toamnă care să vă plimbe pași pe frumoasa rapsodie a dragostei. Andrada, privește această zi specială ca pe o nouă pagină din povestea ta de viață, o poveste tot mai frumoasă cu fiecare clipă, zi, an, ce trece și vine. Fiecare zi să-ți înceapă cu un zâmbet și să încheie cu... Semn dulce. Adică ca ăsta. Fiecare alături de tine să se afle mereu persoana iubită, cei dragi și prietenii devotați. Fie ca ochii tăi să fie umpluri de bucurie și dragoste, iar razele soarelui să te încălzească. La mulți ani, om frumos, cu drag pentru Andrada și Valentin. Mihaela și Emilian din SUA, Sara November și Marino Oradea. Mulțumim frumos! Mulțumim frumos! Bine, specifică soarelui e scris cu majuscule. Deci sper că te-ai prins. Nu, m-am prins. Mulțumim mult de tot. Pentru Andrada și pentru Valentin și Andrada. Mă bucur că ați ales de a face încă un pas, de a vă cunoaște. Voi v-ați cunoscut pas cu pas, încet, dar sigur. Și pentru asta vă felicit din suflet. Sunt alături de Andrada, spune-i Ilenei că mai bine o slăbănoagă decât o persoană care se preface că iubește copiii. Nu contează. Cum sunteți voi? Noi... Eu nu înțeleg. N-are punct, n-are virgulă, n-are nimic. Chiar nu înțeleg. Cum sunteți voi? Cum sunteți voi? Noi vă placem și suntem alături de voi. Wow, ce scris! Susținătoare. Susținătoarele Petru Carmen. PS. Petru, ai dezamăgit cu alegerea ta. Grup Ada M. Valentin, razele lui Valentin, clopozaurii Andrade MPFM6. Da. Mulțumim frumos. Ia uzi, Petru. Unde e Petru? Petru, Soare. ce faci? Potolește-te. Ți-a zis na și tu că nu e bine. Am glumesc și eu cu el, ce? Trebuie să fim serioși acum. Da. Bine. Pentru Andrada și Valentin MPFM6. Dragă Andrușcă, îți dorim să găsești dragoste și fericire în orice lucru și în orice persoană din viața ta. Să fii fermă în legătură cu deciziile luate și să nu permiți nimănui să te abată de la idealurile tale. La mulți ani, fată frumoasă și veselă, 28/9/2016. PS. Într-o lume plină de falsități, îndrăsniți să fiți întotdeauna sinceri și spuneți lucrurilor pe nume. Oamenii inteligenți vă vor aprecia. Restul, voi n-aveți nevoie de 50? 50. Mulțumim mult de tot. Ada și Soare, am revenit. În primul rând, la mulți ani Andradei, să fie cea mai fericită, sănătoasă, iubită și îți doresc ca fiecare lacrimă pierdută să fie... 50? 50. Mulțumim mult de tot. Ada și Soare, am revenit. În primul rând, la mulți ani Andradei, să fie cea mai fericită, sănătoasă, iubită și îți doresc ca fiecare lacrimă pierdută să fie
din Fericire. fericire, mai ales acum că ai soarele pe strada ta. De data asta sper că primești mesajul meu. Pentru prima dată susțin cu atâta ardoare niște oameni frumoși ca voi. De ce sunteți frumoși? Pentru că sunteți sinceri, naturali și împreună radiați de fericire și transmiteți milioane de emoții, pasiune și seninătate sau sentimente. Andrada, versiunea a doua, este perfectă și sperăm Că va fi câștigătoare. Sunt foarte drăguțe. Mulțumim mult! o să mascăm totul cu pernuțele.